Ai găsit o aplicație interesantă pe GitHub și vrei să o testezi, dar nu știi de unde să începi? Perfect! Exact asta vom explora astăzi împreună. Salutare și bine ați venit la un nou episod Depsit. Dacă eu pot, poți și tu. Vei învăța cum să instalezi WordMe, o aplicație de luat notițe open source, simplă și rapidă. Îți arăt cum să testezi mai întâi pe calculatorul tău, apoi cum poți pune pe un server într-un container dedicat Proxmox. Acest proces a venit cu câteva provocări interesante, așadar, dacă rămâi cu mine până la final, vei afla și soluțiile la ele. Am ales WordMe pentru că echipa din spatele ei, Team Coders, construiește ceva mai amplu, un ERP complet open source. Dacă nu ești familiarizat cu termenul, ERP reprezintă o suită de aplicații interconectate între ele, folosite de companii pentru a planifica resursele, finanțele, stocurile și multe altele. WordMe este prima piesă din acest puzzle și primul episod dintr-o colaborare pe care o avem împreună. Suntem pe pagina WordMe de pe GitHub și aici putem vedea câteva detalii despre aplicația noastră, arhitectura, faptul că se împarte în două locuri, tehnologia din spatele aplicației, da, pe ce se bazează aplicația asta, funcționalitățile aplicației și o să facem un review într-un alt clip despre aplicație, structura ei, cum este organizat proiectul aici pe GitHub și am ajuns unde ne interesează pe noi și anume la a porni aplicația noastră cu ajutorul lui Docker. Aici ne dă câteva informații de bază, dar pentru a avea mai multe informații despre cum putem instala prin Docker, avem aici un document făcut pentru asta și intrăm pe el. Și aici ne spune că avem nevoie de Docker, de o versiune mai mare de 20.10 și Docker Compose, o versiune mai mare de 2.0 și le putem verifica cu Docker Version dacă vrem. Și eu am deja instalat Docker 29.3 și putem verifica și Docker Compose Version. Și aici avem versiunea 5.1.1 care se încadrează în cerințe. Dacă nu aveți Docker, puteți intra pe pagina oficială docker.com și aici aveți un buton de download pentru Apple, pentru Windows și pentru Linux. Next, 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 e foarte ușor de instalat. Revenim la documentul nostru, avem Docker, am verificat. Ce facem mai departe? Cu comanda asta git clone putem să copiem proiectul nostru și acum copiem adresa aplicației, dăm git clone și se copiază aplicația noastră, intrăm în director, cd WordMe, dacă urmăm pașii de aici, da, am intrat în directorul nostru, putem să setăm environmentul, dar în cazul nostru este opțional, deci nu o să facem treaba asta și pur și simplu instalăm aplicația cu comanda docker compose app -d. Și acum avem aplicația pornită, o verificăm cu docker ps și vedem că avem cele două aplicații, frontend și backend. Avem aici aplicația, pur și simplu intrăm pe adresa noastră și aplicația funcționează. Nu avem încă un user, deci dăm un sign up și spunem doru.gmail, punem parola noastră și a funcționat. Bun, nu știu ce face asta aici. Putem să dăm să creăm un document. Avem documentul nostru și intrăm în el și putem să luăm notițe. Și acum avem aplicația noastră gata de folosire la noi pe calculator, dar dacă vrem să o folosim din rețeaua locală sau de pe internet și calculatorul îl închidem, nu o să avem posibilitatea să o folosim. Așadar, haideți să vă arăt cum putem instala aplicația pe Proxmox. Bun, acum că avem aplicația noastră testată pe laptop,
Hai să o instalăm și pe serverul nostru Proxmox. Dacă nu aveți instalat Proxmox sau vreți să învățați să-l instalați, am un clip despre asta, las un link în descriere sau undeva pe ecran să-l urmărești. Dacă nu ai Proxmox și vrei să ai un server pe care să rulezi anumite aplicații, poți să folosești un Raspberry Pi pe care instalezi Raspberry OS sau cred că așa se numește, care e bazat pe Debian, e foarte similar cu Ubuntu, deci comenzile pe care le voi folosi aici le poți folosi și pe Raspberry Pi. După cum vedeți, am făcut deja un test, dar mai fac un alt Linux container special pentru acest demo. Pentru asta aveți nevoie de un template. Dacă nu aveți niciun template instalat aici, pur și simplu mergeți pe template, căutați o imagine, în cazul nostru Ubuntu, da, și selectați imaginea pe care o vreți. Eu o să folosesc 24.4, îi dați download și apare aici. Și acum dacă mergem pe create container, o să-i spunem ID-ul 172 pentru că voi folosi IP-ul 72, wordme, o să-l denumim wordme, o să-i punem și o parolă. Ok, nu folosim un SSH, mergem mai departe. Selectăm template-ul downloadat anterior, dar era să uit, să fiți atenți ca nesting să fie activat, pentru că dacă nu aveți bifa asta aici, s-ar putea să aveți probleme cu Docker, să nu funcționeze cum trebuie și să nu știți de ce. Activați acest nesting. Ok, selectăm template, folosim 32 de giga de storage, mergem mai departe, îi spunem că poate să folosească 4 core-uri, 2048, 2 giga de memorie, eu cred că e suficient. O să folosim IP static și o să folosim 10.10.1.72/24, gateway 10.10.1.1 să se ducă pe routerul meu. Nu folosim IPv6, dar îi dăm acolo să fie pe DHCP. Aici lăsăm așa, verificăm setările, are nesting activ, are și o denumire. Perfect. Start after creating. Finish. Ok. S-a instalat și a și pornit. Ne logăm cu root și parola care am setat-o când am creat containerul și primul lucru pe care trebuie să-l facem, update și apt upgrade. Da, și acum avem tot sistemul nostru actualizat la zi. Așteptăm câteva minute. Gata, containerul nostru este pregătit de acțiune. Următorul pas este să instalăm Docker. Mergem pe pagina oficială Docker, download Docker și download pentru Linux. Aici ne va aduce să instalăm Docker pe desktop, dar noi vrem engine, nu vrem desktop, nu vrem interfața, vrem să folosim doar din linie de comandă. Atunci mergem în engine, install Ubuntu, instalăm folosind un script. Și aici avem două comenzi pentru a instala Docker prin script. Prima comandă este să downloadeze scriptul. Da? L-am selectat, mergem înapoi aici. Și nu avem curl. Ok, nicio problemă. Deci spune ce avem de făcut. apt install curl. Yes. Și mai încercăm o dată. Ok, a mers. Acum vom instala scriptul fără dry run, pentru că acela doar simulează. Și acum se instalează Docker împreună cu Docker Compose și așteptăm câteva minute până când este gata. Perfect, acum că s-a instalat, verificăm ce versiune avem. Docker version. Și avem versiunea 29.3.1 și dacă zicem și Docker Compose version, vedem că avem și Docker Compose version 5.1.1.
Și avem Docker pregătit pentru instalarea noastră. Bun, acum mergem pe pagina Word.me sau ce aplicație vreți să instalați și vă uitați dacă aplicația respectivă are Docker file sau Docker Compose. Dacă are aceste fișiere, înseamnă că aplicația poate fi instalată cu ajutorul Docker. Deci observăm că Word.me poate fi instalat cu Docker. Avem acest link, îl copiem și folosim git, clone și linkul nostru. Ok, acum avem aplicația noastră copiată, intrăm în directorul copiat și totul este pregătit de instalare. Acum că avem totul copiat, va trebui să configurăm câteva fișiere pentru a seta aplicația să funcționeze corespunzător. Pentru asta mergem înapoi la aplicație, mergem pe Docker, vom avea nevoie de acest environment file, să-l customizăm, o să separ așa. Da, și suntem acum în Word.me și ne spune că trebuie să copiem fișierul example într-un fișier activ, pentru că Docker se va uita în acest fișier și va extrage de acolo informațiile necesare. cp.nv.example.nv. Și acum pur și simplu face o copie a acelui fișier și pur și simplu intrăm și îl edităm cu nano.nv și ce avem aici? Avem Better Authentication Secret și va trebui să facem un cod de autentificare. Eu o să generez o cheie și pentru a genera ne se spune aici cum putem genera, folosim OpenSSL, pur și simplu copy-paste comanda și ne-a generat un cod, îl copiem și mergem înapoi aici și înlocuim acest text cu codul nostru, save. Și aici ni se spune în loc de localhost că ar trebui să folosim IP-ul serverului nostru, așadar vom merge și vom înlocui localhost cu IP-ul serverului nostru, care este 1.72 și în cazul nostru va trebui să activăm și acest label Better Authentication URL. Vom scoate comentariul și vom pune IP-ul nostru HTTP. Va trebui să adăugăm și aici IP-ul nostru 5173. Nu. Aici este legătura cu backend-ul și va trebui să... Backend-ul este pe portul 3000 și o să vă arăt imediat despre ce e vorba. Da, ni se spune aici, backend-ul este pe portul 3000. Hei, Doru din viitor acum, îmi editez clipul și mi-am dat seama că verific Docker Compose, care este responsabil pentru instalarea softului nostru și am uitat să menționez treaba asta, ce caut eu în acel fișier, deci acum verific dacă totul e în regulă acolo, înainte de a porni aplicația. Bun, după cum putem observa, client URL, Better Authentication URL și Secret se află între aceste acoloade, ceea ce înseamnă că informația va fi luată din fișierul NV pe care l-am editat adineauri. Dacă în fișierul respectiv nu există declarat client URL, de exemplu, atunci va fi folosit localhost. Dar în cazul nostru, noi am editat acel fișier, așadar aceste câmpuri vor fi înlocuite automat de acolo și totul pare că este în regulă aici. Și la final aici, dacă vrem să pornim serviciile, pur și simplu pornim Docker-ul nostru, Docker Compose, și acum el își trage tot ce are nevoie. Ok, gata, aplicația s-a instalat, a luat vreo 2 minute și ar trebui să ruleze acum, că intrăm pe 10.10.1.72 5173. Perfect. Avem frontend-ul, putem să punem aici Doru. Super. Funcționează foarte fain. Ok. Și dacă e să notez aici ceva și să salvez, eventual dau refresh, funcționează. Aplicația funcționează. Acum am aplicația
disponibilă, pot să intru și de pe telefon. Chiar vreau să fac un test. Intru pe aplicație cu contul meu și acum să zicem că vreau să mai creez o notă. Test de pe telefon. Și avem testul de pe telefon. Bun, acum că avem aplicația funcțională pe serverul nostru, să zicem că echipa vine cu un update și vrem să actualizăm programul nostru, atunci intrăm în WordMe și dăm git pull și îmi spune că e already up to date, dar nu a găsit nimic, dar dacă ar fi fost adusă vreo actualizare aplicației, după git pull îi dăm docker compose up, foarte important, --build, pentru că va reconstrui totul. Eu am dat deja un rebuild mai devreme, dar pot să-i mai dau o dată și pur și simplu reface toată aplicația cu noile actualizări. Și după asta aveți în continuare acces la fișierele voastre și puteți folosi aplicația în continuare. Cam asta e tot. Astăzi am învățat cum putem folosi o aplicație de pe GitHub pe calculatorul nostru personal sau pe serverul nostru. WordMe reprezintă începutul unui parteneriat cu Team Coders, care va continua cu lucruri mai complexe și pe care le vom explora împreună. Ai încerca WordMe pe propriul server? Scrie-mi în comentarii. Dacă vrei să testezi aplicația fără niciun efort, intră direct pe wordy.me. Toate recomenzile le găsești pe GitHub, las un link în descriere. Și până data viitoare, nu uita să fii creativ. Ciao!